Când ați vorbit ultima oară cu președintele României și în ce context? Discuțiile cu președintele României sunt doar într-un cadru instituțional și ultima discuție cred că a fost referitoare la numirea unor procurori în DNA, pentru care președintele României are atribuții de a semna decretele, desigur, după ce a fost avizul emis de către Consiliul Superior al Magistraturii. V-a chemat pentru explicații după scandalul înregistrărilor, așa cum a fost chemat și Florian Coldea? Nu.